deschiși, să ajute, să vorbească cu toată lumea. Simțim statuia Fecioarei Maria, este placată cu bronz și au ridicat-o pe locul unde Fecioara Maria a trebuit vă binecuvântez, ce se află și la baza asta. Gata de scrisoarea Coșuviță din părul Fecioarei pentru a atesta acest lucru. Găsim loc unde ne putem opri. Pe la trecerea de pietoni coborâm, ne strângem împreună și vă povestesc că n-am reușit. Păcat, a fost distrus mare parte la cutremurul din 1908 și a fost refăcut. Dragilor, ne vom opri, ne va opri domnul șofer. Sempre motivato. Da, stai. Dar lumea seama că suntem turiști. S-ar putea. Deci ce reprezintă asta? Păi nu prea sunt turiști. Și clădirea asta. Noi stăm cu grupul nostru, ei stau cu grupul lor. Așa este normal. Fac o paranteză. În fața noastră este statuia Fecioarei Maria, 1934, placată cu bronz, pe o coloană votivă. Orașului vostru vă binecuvântez. În spatele Italia continentală, Reggio Calabria cu Villa San Giovanni. Și
Și noi acum spuneam că ne așezăm la masă, ne păstrăm locurile la masă, atenție, atât la micul dejun cât și la cină ne păstrăm aceleași locuri. Nu înseamnă că dacă la cină stăm într-o parte, la micul dejun stăm în altă parte. Tot timpul ne păstrăm locurile, vă rog frumos. Apoi, la masă primiți un pahar de apă și un pahar de vin, dar apă o să fie o carafă de ceai, totodată cafea, nu zic că e cea mai bună cafea, eu nu beau cafea, dar știu că cea de la hotel. Uite. O zi care nu mă duc la excursie, să vin până la Messina cu busul și mă duc la uite ce frumos! Da, și cu toții. Wow! Uite, și pentru turiști. În partea dreaptă a dumneavoastră vedem locul de unde pleacă feribotul către Italia continentală, către Villa San Giovanni, Reggio Calabria. Ce nu mănâncă pește? Știu ele ce e bun.